Oare frumos pe spate, ce ai făcut? Pizza delivery a venit! Pizza Hut! Pizza de căcat! Eu am venit să susțin guvernul Grindeanu și acest om care nu este român ne agită să ne bătem român cu român. Nu, nu este român, doamnă? Păi Iohannis e român? Bă, asta apare în video acum? Asta! Băi! Ce zici, fă? Eu am roșii pe mine, tu mă filmezi? Nu-i problemă, ia, ține aici. Că ține una pe reghetor. Atingem-o pe clitoris. Beauty. Beautiful planet. Tico, cum o să bagi asta pe video, că să-mi bag cu copil ratat, băgame și dar nu bagi partea asta, zic eu sigur că nu bagi. Beautiful place. Așa. Filmezi acum? Ziua, filmezi? Înțeleg că da. Astăzi suntem Sherry, profesor expert vlogger. Asta a pus Ardeș ăsta să cacă. Yo, yo, vineați la nou vlog, n-am mai făcut un vlog pe două. Zia, voi. Iei din cameră că sperii camera, urtii. Bună seara toată lumea, chiar dacă este ora 2 dimineața. Am venit în această țară mirobolantă să... Ce filmezi, n-ai căle astea drăguțe? Mulșești șorici, șorici de porc în pula mea. Mestec niște șorici de ăsta, șorici de porc în pula mea. Am venit la țara asta foarte drăguță, am venit la Mamaia pentru o zi. Și astăzi vom fi profesorul expert vlogger pentru o zi. Suntem aici cu Fefi, Fefi. Aaa, ce adie vântul, aaa. Fefi, Fefi, ca ce Fefi. Mi-a luat șepcălia aia asta, șepcălia asta de om foarte trecut pe viață. Câtă vegetație, câtă frunză, câtă iarbă. Am venit ieri, am filmat alea, părțile alea de la intro pe care le-ați văzut. Cu tu ce frumos se vede cu chestia alea în spate. Doamne ajută, mulțumesc. Tu ce frumos se vede cu aia, uite cu aia. Aparent, aseară am stat cu proștii ăștia de pe afară și urmează o piesă, o să încerc să o public dacă pot sau dacă nu pot pe 4 de ziua mea, să fie ceva mai special și mai frumos. Și am terminat piesa aseară, am scris-o în 2 ore și un pic, aproape 3. Urmează să mergem la Adi să o tragem frumos acolo, n-a sunat bine. Să tragem piesa frumos acolo. Poate scoatem și videoclip, vedem. Și pe 4, pregătiți-vă de o piesă frumoasă. Aparent vlogulețul ăsta o să vreau să fie așa o amintire pentru mine mai mult. Și vreau să o împărtășesc cu voi. Tăi mă, ce faci, unde te duci? Filmăm așa cu bunicii, cu toată lumea, filmăm căței, filmăm Fefi. Filmăm tot ce trebuie, ca să fie treaba, treaba să avem amintiri din vară, nu? Nu zic bine? Nu? Și să vedeți că n-am murit. Ce? Yeah. Bă, dar aia cu piesa am zis? Ce? Yeah. S-a filmat? Ce? Yeah. Sigur? Ce? Yeah. N-aveți cum să ajungi niciodată, mă, la valoarea mea. Auzi, mamă, mă vine o să apare în videoclip. Ce ați văzut de vale? Nimica, că n-am mai trecut după, că era porumb mare și menea că ne tăiem. Bună, păi uite. Ce căutai prin porumb? Ea este mama, este mama lui mama. Am zis bine? Da. Am zis bine. Și este o femeie foarte simpatică. Uite, ea s-a emoționat acum că era. Sănătate. Ai zis. Ea s-a emoționat acum, nu mai vorbește, dar ea vorbește mult și muncește mult, dar nu vrea să zică nimic. Stai, mă pupe acum, vorbim la cameră. A plecat, gata, nu mai. Nu mai vrea să zică nimic. Asta a fost. Salută, mama, e lumea. Vă salut. Da. El este, fii atent. El este un câine foarte simpatic, dacă m-ar fi lăsat mai că mea să-l țin la bloc. Era un câine foarte frumos, dar nu mă umple de salivă. Eu țin mult la câine ăsta, e simpatic, e câinele meu de suflet, uite. Și îl cheamă Doroftei, că l-am botezat după Doroftei, că e mare și luptător, așa, nu? Nu zic bine? Bogile. Dă centrala de afară, puțin mai mică. Dar unde mergem noi acum? Mergem la bunicii ceilalți, că aici am venit doar la mamaia din partea lui mama. Și acum mergem la bunicii din partea lui tata. Și îl vedem pe Buzdu. Îl vedem pe Buzdugan, da, dar nu mai știu cine e Buzdugan, este un câine foarte simpatic. A mai apărut? Da, l-am mai pus eu, dar se vede atât de prost. Da. Încât cred că videoclipul e pe canal, dar nu contează asta. Haideți cu mine.
Vreau să fac și eu ca Dorian Popa. Cori, filmează. Uuu, ce caută băieții de cartier aici? O, dar ce cântă, ia, ia, să ascultăm, ce ascultăm. Dragă, am asistem, cap, sunt prea concentrat. Scriu versuri și trăiesc, e ca tot ce fac. Sunt armat și eu vă iau cu tupeu, ai grijă, frățiorul, că pe stat e foarte greu. Corespunzător tot. Aici, dacă nu știați, este Videle. Din orașul Videle este prim-ministrul României, Viorica Dăncilă. Deci din Videle pleacă cei mai mari oameni ai României. Și o să plece și cel mai bun YouTuber din România. Dragnea vine din Alexandria, bă. Cum vă tot Telorman? Foarte frumos. Știți că din Telorman, din Videle, o să plece viitorul României în YouTube. Cătălin Date, știți minte de la mine, știa. Hai, stați dracu acasă. Bă, băieți, aproape am ajuns la destinație cu domnul Dacinică și starul acestui canal. Este proprietate privată? Da, filmează tot. Sigur. Te să apărești și dumneavoastră. Primiți cu plugul! Haideți, veniți cu mine. Este proprietate privată, se poate filma? Da. Sigur? Da. Nu ne dați în judecată. Da. Da, unde e buzdugan? Uite-l. Priviți-l. Uite, e un simpatic, uite-l. Uite-l el cât de fericit e. Bună. Uite, da. Ce nu e urs? Uite. Da. Seamănă cu un urs. Hai că ne-a băgat și în seamă. Bună ziua. Bună ziua. Priviți infractorul. Noroc, Ștefane. Infractorul principal al României. El e domnul Vasile, este un om foarte simpatic. Ce vorbești, mă? Puneți, domnule Vasile, ce ați făcut la viața dumneavoastră? Oh, dar ce n-am făcut? Haideți să facem un mini-interviu. Ne vedem bine? Sigur. Spune, ce funcție ați avut dumneavoastră când ați fost în tinerețe? Povestiți, rece, lăudați-vă, fără pic de stimă. Secret. Funcția am avut, dar e secret. A. Atunci una mică. În afară de om de serviciu, bineînțeles. Da, aoleu, om de serviciu, dar e prea de tot. Ați fost bine, nu? Dar cum? Era omul care conducea România din umbră, putem spune. Eu și cu serviciile secrete. Eu și cu FBI-ul ce mai. Da, și cu Iohannis, eram cei mai megheri. N-a fost să fie. Iohannis, megher, trăzneț. Trage bine de sfoare. Vorba rusului, cacaia, tehnica asta. Dar să știi că filmez și fac videoclipuri mai interesante decât ăia de la antena. Știu, am văzut, păi n-am văzut. Să vede mai bine ziarist decât ziarist. Păi, da, ce zic aici? Ce să vede mai bine decât să vede comentarii la antena 1. Comentarii vorbești acolo fără prompter. Păi da. Ce vorbe? Oh, fiți atenți ce avem aici. Doamna Angela, priviți. Incredibil așa ceva. Să rămână. Stai că nu ne-am așteptat să apăreți în cadru. Ea este doamna Angela. O femeie de nota, ce nota 10, domnule? O nota 1000, uitați-vă la ea. Ce fermă, mă, tragi în post. Nu seamănă cu Tamara Buciuceanu, ce să le uitați, uite. Tamara Buciuceanu, dacă nu știți cine e Tamara Buciuceanu, documentați-i, uite. Botez chiar. Eu nu știu, stai mă, dar stai aparatul ăla de filmai fotografie tu cu el? De. Și acum faci poze sau cum vine? Filmez. Păi da. Băiețel de cartier? Păi dacă este vreo un tren, unde dacă te bați? Ce să vină tren? Păi n-ai... Ieri. Două. Te dai într-o parte. Stai într-o parte. Pe aia loc să te dai într-o parte. Trebuie să treci repede dacă vrei, două linii pe cale ferată. Păi facem așa. Ce? Cum ați zis voi? De asta zic. Cât e ceasă? E 3, cred. Iorici de porc. Unde mergem acum? La pădure. Să culegem fragi și mure. Haideți cu noi la pădure să culegem fragi. Vreți să mergeți la pădure cu mine? Sigur. Vreți să mergeți la pădure? Haideți la pădure. O luăm pe șina ferată. Și ne spune, nu? Da. O să fie un drum cu multe provocări, dar domnul Date și Ionuț Cătălin. Vom ajunge la pădure să facem niște poze șucare. Domnul Ionuț le va străbate pe toate, fără păi probleme. Ce dracu? Am venit degeaba, nu facem nimic? Păi trebuie. Și? Tamara Buciuceanu. Botez. Și Gheorghe Visu. Da. State. Haideți, domnule. Domnul cameraman. La revedere. Sănătate. Hai. Mai poftiți ca la noi. Sigur, sigur. Haideți să plecăm. Hai să grăbim pasul, băi, că ne apucă noaptea acolo. Să culegem fragi și mure. Filmezi acum? Sigur. Bun. Deci acum, doamnelor și domnilor, vom merge. Am planificat să mergem la o pădure care este în apropiere de zona noastră. Vom ocoli de la calea ferată de la gară până aici. Gen, trebuie să ajungem în dreptul nostru, dar pe deal. Cătălui este foarte aproape. N-avem ce să facem. Mergem acum să întrebăm un om dacă mai există o punte pe acel râu. Dar dacă nu, mergem pe la calea ferată. Și găsim comoara secretă? E, găsim pe dracu să ne ia, că ne ținem pe calea ferată până pe aici, pe dealul ăsta. Uitați, e spate lucrat. Da, da, e cu pete pe el. Nu contează, e lucrat, ce mai contează? Să fac pete de alea de la soare. Oare frumos pe spate, ce ai făcut?
Pizza Delivery a venit! Pizza Hut! Pizza de căcat! L-ai filmat când ai zis asta? Da. Realizez că acum nu o să mă mai sponsorizeze Pizza Hut niciodată, nu? Cine ai zis că trebuie să apară asta? Ce crezi, când trebuie sponsorizare de la Pizza Hut, nu mersi? Nu mai mergem la pădure. De ce? Păi eu am zis asta că e în pădure, este o daia care e de vaci. Adevărat, ce de vaci, mă? Daia de vaci. Oh, păi și gata planurile cu pădurea? Are târlă daia de vaci sau de oi, nu știu, și are câini multe. O... Știu cu aia, ziceai? Hai să-l... Hai că-l zbangim. Gata și pădurea? Bă, dar ară bine, mă? Da. N-arăt. Sunt grase, cât ziceam aici. Mă pun așa pe YouTube, mă înjură dreacul lumea. Am așet idena ze af pam lo maspik atusik shako fetch bidiuk le fi akik imehurai rak rotsa she ze yadvik ani bala berusit gevelet patakatik Patakatik Tiftach bagaj Yes, Nesha.